atunci când cumperi o carte, un ceas, o sticlă de vin bun, ceva de îmbrăcat sau încălțat, un supliment alimentar sau un medicament, mobilă și articole decorative pentru căminul sau biroul tău, un cadou pentru cei dragi sau orice altceva ai nevoie la un moment dat, chiar și un credit rapid 100% online, simplu și convenabil, aruncă o privire mai jos în secțiunea de descriere a acestui videoclip. Vei găsi acolo mai multe linkuri către magazine și platforme online unde te așteaptă reduceri și promoții speciale. Dacă, utilizând linkurile noastre, veți găsi ceea ce căutați, sursa de motivație zilnică poate primi un mic comision din partea companiilor de la care veți cumpăra. Ne veți ajuta astfel să creăm în continuare conținut valoros și interesant pentru voi. Alătură-te și tu celor care susțin din toată inima lor activitatea de realizare a documentarelor și podcasturilor Sursa de Motivație Zilnică și bucură-te de surprizele pe care ți le-am pregătit. Puterea minții asupra corpului, procesul metafizic al vindecării, puterea curativă a gândului, relația dintre minte și materie, cum poate produce mintea sănătate, cum să mențineți o sănătate perfectă, tainele odihnei și recuperării, forțele curative superioare, utilizarea puterii spirituale a tăcerii și cele mai puternice afirmații pozitive pentru eliberarea bolilor din corp, sunt doar câteva dintre minele de aur pe care toți oamenii cu conștiința sufletului trezită le pot descoperi și exploata. Vă invit să descoperiți aceste comori urmărind noul nostru serial, totul despre starea de bine și autovindecare. Bun găsit tuturor la episodul al doilea al serialului Totul despre starea de bine și autovindecare. Astăzi vorbim despre procesul metafizic de vindecare, despre puterea curativă a gândului. Mulți oameni au convingerea că vindecarea mentală și spirituală este produsă de o putere misterioasă extraordinară, o putere care este foarte greu de obținut dacă nu o posezi în mod natural, însă când vom înțelege puterea care vindecă sau procesul de vindecare în ansamblu, vom descoperi că este, ca de altfel toate celelalte lucruri mărețe, ceva foarte simplu. Indiferent dacă noi conștientizăm sau nu, orice vindecare este rezultatul unei schimbări mentale, iar sistemele de vindecare care sunt folosite sunt pur și simplu metode diferite care produc același lucru, o schimbare mentală. Schimbarea mentală trebuie să fie către stări de gândire mai înalte și mai fine, altfel nu va avea ca rezultat vindecarea. Și aici găsim motivul pentru care sistemele spirituale și metafizice de gândire au de obicei foarte mare succes ori de câte ori abordează arta vindecării. Același lucru este valabil și pentru diferitele sisteme care se bazează pe sugestia optimistă. Orice sugestie care produce o schimbare înălțătoare a minții va produce un remediu ori de câte ori se face o astfel de schimbare, iar acest lucru este adevărat chiar dacă sistemul de sugestie folosit poate să nu fie unul neapărat științific exact și să nu posede o înțelegere completă a adevărului. Scene noi, asocieri noi, experiențe noi și așa mai departe produc noi impresii asupra minții, iar acestea, dacă sunt profund absorbite, vor schimba mintea. Când cineva se așteaptă să-și recapete sănătatea, rezultatele sunt de obicei mai bune, deoarece schimbarea produsă a minții va avea în vedere sănătatea și orice are mintea în vedere tinde întotdeauna să se producă. Gândurile noastre sunt create după asemănarea acelor idei care sunt cele mai înalte în conștiință. Prin urmare, dacă sănătatea este scopul predominant, condițiile de sănătate vor fi în mod natural insuflate în fiecare gând.
În unele cazuri, schimbarea de scene nu produce neapărat o schimbare a minții, motivul fiind acela că persoana fie este lipsită de impresionabilitate, fie noile scene sunt lipsite de impresie. Încă mai există mulți oameni care depind de o schimbare de mediu pentru a produce o schimbare în mintea lor. Începem însă încet să devenim stăpâni ai propriilor noastre minți și să învățăm să trăim în așa fel încât condițiile externe să nu ne mai controleze. Am descoperit că ne putem răzgândi oricând ne place și în orice fel ne place, de asemenea că schimbările mentale produc schimbări fizice și că putem fi complet transformați prin reînnoirea minții noastre. Secretul tuturor vindecărilor și al tuturor schimbărilor în corp, minte sau personalitate este astfel dezvăluit și în loc să fie o putere misterioasă, este simplitatea însăși. Nu este ceva dincolo de atingerea noastră, ci o putere pe care o folosim mai mult sau mai puțin zilnic, puterea de a ne schimba mintea. Întrucât orice schimbare în sistemul uman poate fi produsă printr-o schimbare mentală adecvată, scopul nostru principal ar trebui să fie să găsim cele mai bune metode pentru producerea unor astfel de schimbări, iar pentru asta nu trebuie să căutăm prea departe de noi. Primul principiu de învățat este că orice schimbare mentală trebuie să fie una subconștientă, adică schimbarea trebuie să fie o schimbare a inimii sau nu va urma nicio schimbare în viața noastră. Gândul inimii este gândul creat în subconștient și pentru că gândul subconștient este singurul gând care produce efecte în sistemul minte-corp-suflet, este ușor de înțeles de ce schimbarea trebuie să fie una subconștientă. Fiecare idee sau credință care este imprimată în minte pe suportul unui sentiment profund va intra în subconștient. De aceea orice efort de a ne schimba mintea ar trebui să fie însoțit de un sentiment profund. Faptul că sentimentele joacă un rol atât de important în acest sens demonstrează de ce mințile impresionabile răspund cel mai ușor la acele sisteme de vindecare care se bazează pe schimbarea mentală. Asta explică de asemenea de ce sistemele emoționale și spirituale au atât de mult succes în vindecare. Metodele emoționale nu produc întotdeauna rezultate cu caracter permanent, pe când acele rezultate care provin din sistemele metafizice profunde au un astfel de caracter. Cel mai bun sistem de vindecare ar fi, în consecință, un sistem în care sentimentele și gândurile sunt combinate, în care emoționalul este folosit pentru a produce o schimbare mentală rapidă, iar metafizicul folosit pentru a stabili caracterul permanent al schimbării. Pentru a produce schimbarea mentală pot fi folosiți 3 factori diferiți. În primul rând, noi impresii din exterior, în al doilea rând, idei noi formate prin procesul intelectual obișnuit și, în al treilea rând, noi stări de conștiință. Acele impresii care vin din exterior vor produce uneori schimbări hotărâte în mintea subconștientă, deși de regulă pur și simplu distrag atenția astfel încât să nu vă gândiți la bolile voastre. Acest lucru este totuși important pentru că atâta timp cât te gândești profund la bolile tale, le impresionezi mai profund în sistem și înrăutățești lucrurile. Când încetați să vă gândiți la problemele de sănătate, natura are șansa de a restabili armonia și sănătatea fără a fi perturbată în acțiunile ei. Pentru a produce idei noi prin propria voastră gândire independentă, este bine să vă amintiți că cele mai sănătoase idei sunt întotdeauna cele dobândite din gândirea la ideal, absolut și perfecțiune. Cu alte cuvinte, gândirea metafizică este cea mai sănătoasă, cu condiția să fie cu adevărat metafizică și nu doar speculativă. Pentru a produce o schimbare a conștiinței pot fi folosite diverse metode. Orice atinge și face să vibreze viața noastră interioară, cum ar fi muzica bună, cuvintele de inspirație și atitudinile mentale aferente, va produce noi stări de conștiință.
Dacă atenția minții este centrată pe sănătate în timp ce are loc schimbarea conștiinței, schimbarea mentală care urmează va avea întotdeauna tendința de a produce o sănătate mai bună. O schimbare a conștiinței este întotdeauna cea mai hotărâtă schimbare și, prin urmare, ar trebui căutată cu prioritate. O schimbare chimică a sistemului este întotdeauna necesară înainte ca sănătatea să poată fi restabilită, iar medicamentele își propun să funcționeze pe baza acestui principiu. A fost însă pe deplin demonstrat că forțele subconștiente ale minții pot produce modificări chimice în organism cu mult mai mare rapiditate și certitudine decât orice medicament administrat. Și, ceea ce este foarte important, schimbările subconștiente vor fi modificări corecte, în timp ce, de prea multe ori, medicamentele provoacă unele modificări chimice greșite, înrăutățind astfel lucrurile. În multe cazuri, medicamentele nu produc nicio modificare chimică în sistem și nu există astfel niciun tratament real, în afara cazului în care pacientul are suficientă încredere în medicament. În acest caz, schimbarea este produsă doar de credință și este bine să ne amintim în acest sens că credința pură poate să producă orice modificare a sistemului care este posibilă conform legilor naturale ale vieții și universului. Vedeți efectul placebo, dovada cea mai clară a puterii curative a gândului. Dintre toate stările minții, acea stare descrisă drept credință este cea mai profundă, cea mai mare, cea mai pătrunzătoare și cea mai puternică. Întrucât schimbarea mentală este adevăratul secret al vindecării și această schimbare trebuie să fie orientată către natura superioară, mai fină și interioară a vieții, cele mai mari rezultate în vindecare ar proveni în mod natural din acel proces mental care se îndreaptă mereu spre ideal. Asta este credința. Credința este acea stare de spirit care urcă întotdeauna pe cele mai înalte și mai desăvârșite culmi ale minții și apoi le transcende. Nu este credință decât dacă există o ascensiune mentală în sau spre absolut. Când avem încredere în ceva, ne înălțăm mintea. Indiferent în ce avem credință, simpla chestiune de a avea credință va înălța mintea. Înălțarea minții provoacă reînnoirea ei, iar atunci când ne reînnoim mintea, schimbăm întotdeauna lucrurile în bine. Toate impresiile sănătoase formate asupra subconștientului vor produce efecte sănătoase asupra sistemului. Și toate stările de ascensiune, extindere și perfecționare a minții, dacă sunt simțite profund, produc impresii sănătoase asupra subconștientului. Credința trezește invariabil puterile vieții interioare, de aceea încercăm să lămurim cât mai exact cu putință cum ne putem asigura credința și, mai ales, cum să o folosim. Credința vine din a avea credință în toate lucrurile și în orice moment. Am credință și am credință în credință sunt afirmații care ar trebui folosite în mod constant, iar sensul acestor afirmații ar trebui să fie întotdeauna profund simțit. Ori de câte ori te gândești la credință sau încerci să exersezi credința, îndreaptă-ți mintea spre marele interior nemărginit și încearcă să simți conștiința ta intrând în vidul aparent cu asigurarea că totul este real. Marele secret al vindecării este schimbarea minții dintr-o stare de confuzie, dezordine și acțiune falsă într-o stare în care binele absolut devine real, omniprezent și etern. Mintea limpede iese din valurile vieții pervertite, zbuciumate de furtună și aterizează în siguranță pe stânca solidă a adevărului absolut. Nu contează unde te afli pe această mare furtunoasă. Credința te va călăuzi în siguranță, sigur și rapid, către portul păcii perfecte. A depinde de credință este de cea mai mare importanță, deoarece credința nu poate eșua. Noi s-ar putea să eșuăm, dar credința niciodată.
Motivul pentru care noi eșuăm este că nu profităm de cea mai înaltă înțelepciune, de înțelegerea superioară și de acele puteri mai mari care ne pot fi date prin credință. În această privință ar trebui să realizăm pe deplin că credința pură nu este o credință oarbă. Credința poate fi oarbă, dar credința pură vede totul. Credința este mintea care crește în lumină. Când spui că vezi lucrurile pe baza credinței, vrei cu adevărat să spui că o perspectivă superioară te-a informat că acele lucruri ar trebui astfel văzute și că îți va fi foarte profitabil să faci asta. Credința declară că toate lucrurile sunt posibile și după ce face această declarație, trece imediat la trezirea acelor puteri mai mari în viața ta, prin care mintea poate dobândi capacitatea de a face exact lucrurile despre care credința a declarat că pot fi făcute. Credința știe că în marele interior există sănătate din abundență, că omul adevărat este întotdeauna bine și că are suficientă putere la îndemână pentru a aduce această sănătate perfectă în oricare parte a sistemului său fizic. Credința nu numai că știe acest lucru, ci și acționează conform convingerilor sale. Credința poate fi definită și ca ascensiunea minții către adevărul absolut. Prin urmare, cu cât avem mai multă credință, cu atât vom înțelege mai mult adevărul, iar înțelegerea adevărului ne oferă emanciparea completă sau, altfel spus, ne eliberează. Metafizica modernă include întregul câmp al minții și al conștiinței și se ocupă cu studiul științific și aplicațiile practice ale tuturor forțelor, elementelor, puterilor, stărilor, calităților și atributelor care pot exista în vastul domeniu mental. Lumea metafizică, în linii mari, include lumea mentală, lumea morală, lumea spirituală și toate lumile conștiinței. Metafizica este arta de a aplica orice forță sau element din lumea metafizică în scopul prevenirii sau înlăturării bolilor umane, fie ele de ordin mental, fizic sau moral. Metafizica, în interpretarea sa modernă, semnifică utilizarea științifică a celor mai mari puteri ale minții pentru nevoile vieții practice. Printre aceste mari puteri, puterea gândirii sau puterea imaginației ocupă poziția cea mai înaltă. Modul în care acționează mintea determină modul în care alte forțe metafizice trebuie să acționeze, iar modul în care mintea este armonizată cu acele forțe determină cât de puternică și eficientă va fi acțiunea minții. Secretul procesului metafizic de vindecare constă în primul rând în a pune în acțiune puterile de gândire care produc în mod natural sănătatea și, în al doilea rând, în a crește acele puteri prin combinarea tuturor celorlalte forțe și elemente metafizice cu puterea de vindecare a gândului. Orice metodă de vindecare care nu pune pe primul loc puterea imaginației nu se bazează pe principiul fundamental al metafizicii și nicio astfel de metodă nu este în perfectă armonie cu legile naturii, deoarece natura a pus cea mai mare putere în om. Repet, natura a pus cea mai mare putere în om, nu în afara sa. Pe de altă parte, orice sistem de vindecare care depinde direct de puterea gândirii, dar care nu combină cu această putere orice altă forță și element din domeniul uman, este de asemenea incomplet și în nearmonie cu legea naturală. Pentru a formula un sistem perfect de prevenire și vindecare, un sistem care să aplice armonios, conjunctiv și eficient toate elementele producătoare de sănătate din viața umană, puterea gândirii ar trebui să devină canalul direct de aplicare. Tot ceea ce, din perspectivă metafizică, ar putea crește puterea gândirii, ar trebui folosit împreună cu aceasta și tot ceea ce, din perspectivă fizică, ar face corpul mai receptiv la puterea curativă a elementelor mai fine ale minții și sufletului, ar trebui să fie folosit în perfectă armonie cu procesul metafizic. Un astfel de sistem nu numai că ar recomanda, ci și ar impune o dietă sănătoasă, aer curat, exerciții fizice rezonabile,
obiceiuri temperate, remedii naturiste, o bună îngrijire, medicamente neotrăvitoare și intervenții chirurgicale de bun simț. Aceste metode externe nu ar trebui privite ca puteri vindecătoare. Puterea gândirii ar trebui să ocupe această poziție nu numai în mintea pacientului și a medicului, ci și în mintea tuturor celor care, într-un fel sau altul, sunt implicați într-un caz anume. Ar trebui să ne gândim întotdeauna la puterea gândirii ca fiind singura putere principală de vindecare. A depinde în întregime de mijloacele externe înseamnă a scădea puterea gândirii și, implicit, a scădea puterea naturii de a restabili condițiile normale în organismul nostru. În contrapartidă, atâta timp cât puterea gândirii este pusă pe primul loc în fiecare etapă a procesului curativ, ea își va crește eficiența, chiar dacă sunt folosite mai multe metode externe în același timp. Orice metodă externă care poate face corpul mai receptiv la gândire sau care poate ajuta procesul natural de vindecare nu este doar permisă, ci și imperativ cerută. Nu există niciun război între fizic și metafizic. Cele două domenii nu sunt antagonice, dimpotrivă, ele sunt necesare unul altuia, însă fizicul este slujitorul și metafizicul stăpânul. Nu pot exista unul fără celălalt în această lume. Prin urmare, într-un sistem terapeutic complet, metafizicul ar trebui privit ca un medic, în timp ce fizicul ar trebui să fie de așteptat să ajute în toate modurile posibile. A pune metafizicul pe primul loc înseamnă a acționa în armonie perfectă cu natura, deoarece fiecare acțiune din corp își are originea în minte și fiecare funcție a corpului este guvernată de minte. Acțiunile voluntare ale corpului sunt produse de partea conștientă a minții, iar acțiunile involuntare sunt produse de subconștient. Ceea ce numim eforturile naturii de a restabili condițiile normale este de fapt un proces guvernat complet de partea subconștientă a minții. Subconștientul este cel care direcționează forța vitală a sistemului în vindecarea rănii sau în înlocuirea țesutului sănătos acolo unde boala a fost învinsă. Subconștientul este cel care redă carne corpului slăbit atunci când febra a fost înlăturată. Subconștientul este cel care redă treptat energia, puterea și vigoarea în perioada de convalescență. Subconștientul este cel care guvernează toate acele procese din sistemul uman despre care vorbim ca natură și, întrucât subconștientul poate fi asistat, modificat, schimbat, reprogramat sau guvernat de puterea gândirii conștiente, ar trebui să ne dăm seama ce forță ar exista în puterea gândirii dacă am folosi-o într-un mod inteligent. Fiecare forță latentă pe care o întâlnim în corp răspunde minții subconștiente, iar mintea subconștientă răspunde puterii gândirii conștiente dacă știm să împletim gândul cu emoția. Pentru a exercita puterea gândirii în vindecarea oricărei boli fizice, mentale sau morale, este necesar să antrenăm întregul nostru sistem să depindă absolut de puterea gândirii. Acest pas nu numai că va crește puterile gândirii generatoare de sănătate, ci va face și fiecare parte a corpului mai receptivă la forțele curative ale minții și sufletului. Când corpul răspunde cu ușurință la aceste forțe mai fine, orice rău amenințător ar putea fi eliminat aproape instantaneu prin simpla folosire a puterii gândirii în conformitate cu legile metafizicii aplicate. Pentru a antrena sistemul fizic să depindă de o putere superioară, pentru o sănătate perfectă și să răspundă la acea putere ori de câte ori există dorința de a produce sau menține starea de sănătate, ar trebui să acordăm o atenție constantă relației dintre fizic și metafizic. Ar trebui să ne gândim mai mult la modul în care mintea afectează corpul și la felul în care acțiunea mentală guvernează acțiunea fizică.
Ar trebui să realizăm faptul că stările mentale au tendința de a se transforma în condiții fizice și că orice stare mentală pozitivă poate elimina o condiție fizică opusă corespunzătoare. De asemenea, ar trebui să realizăm că toate forțele vitale ale sistemului uman, chiar și forțele chimice, nu numai că pot fi afectate, ci și sunt în mod constant afectate, modificate și schimbate de forța gândirii, a minții și a sufletului. Primul pas în recâștigarea sănătății prin procesul metafizic nu este să înveți cum să exerciți o nouă putere mentală, ci să înveți cum să întreții o gândire sănătoasă zi de zi. Mintea este atât de strâns legată de corp, încât dacă gândirea zilnică ar fi întotdeauna sănătoasă, corpul s-ar bucura de sănătate perfectă pe tot parcursul vieții. Puterea gândirii poate fi folosită fie pentru, fie împotriva bunăstării sistemului uman. Totul depinde de cât de sănătoasă sau de mai puțin sănătoasă este gândirea. Gândirea sănătoasă este rezultatul oricărei acțiuni mentale care este constructivă în tendința sa și care are idealul în vedere, în timp ce orice acțiune mentală care nu este constructivă în mod natural și care se îndepărtează de ideal este întotdeauna nesănătoasă și dăunătoare. Pentru a antrena acțiunea minții să se îndrepte către ideal, este vital să imprimați idealul în fiecare stare mentală și fiecare element al conștiinței. Idealul oricărui lucru este acel ceva care conține exact tot ce se dorește. A merge spre ideal înseamnă a intra în ceea ce se dorește. A te îndrepta către ideal înseamnă a face idealul real. A te deplasa către lumină înseamnă a câștiga din ce în ce mai multă lumină și să nu uităm că mintea se deplasează spre și în ceea ce este în mod constant imprimat în gândire și conștiință. Pentru a imprima idealul în minte, existența idealului ar trebui să fie constant în minte. Gândește și afirmă că ai în ideal ceea ce îți dorești în real. Încorporați astfel idealul în orice formă. Tu faci ca toate gândurile tale să fie ideale, iar gândirea ideală este o gândire sănătoasă. O astfel de gândire va produce o sănătate mentală bună, iar atunci când mintea este bună, corpul va fi și el bine. Gândește cu profunzime și simte în același timp că ești bine, pentru că îi dai astfel gândului tău puterea de a te face bine. Fiecare gând pe care îl dezvolți și îl crezi în același timp are o putere interioară. Această putere interioară este exact ca gândul însuși cu privire la natură și calitate și va exprima acea natură și calitate în corp. Acesta este unul dintre faptele supreme din metafizică. Ceea ce dai gândului tău, îi dai corpului tău și ceea ce crezi în gândul tău, folosești în corpul tău. Crezând mereu că ești bine, vei imprima sănătatea fiecărui gând, iar puterea interioară a fiecărui gând va exprima sănătatea în corpul tău. Afirmația "sunt din ce în ce mai bine" ar trebui folosită în mod constant la modul cel mai profund și mai sincer pentru a asigura o bază gândirii sănătoase. Acestei afirmații îi pot fi adăugate oricâte afirmații constructive sunt necesare pentru a exprima adevăratul, perfectul și idealul în fiecare parte a vieții umane. Principiul este să te gândești constant că ești bine și să nu-ți permiți niciodată să crezi ceva contrar. Veți da astfel puterii gândirii puterea de a produce sănătate și un astfel de gând va pătrunde în fiecare parte a corpului vostru, aducând cu sine sănătate. Dând expresie ideii de sănătate în fiecare stare mentală și în fiecare acțiune a conștiinței și a sentimentului, adaugi puterea de a produce sănătate puterii gândirii. Pentru a adăuga puterii gândirii cât mai multă putere de producere a sănătății,
Stări mentale precum furia, îngrijorarea, tristețea și îndoiala ar trebui observate, revizuite, adică gestionate în mod inteligent și chiar eliminate, iar în locul lor ar trebui instaurate stări precum credința, iubirea, pacea, bucuria și armonia. Eliminați orice gândire negativă, adică nu întrețineți niciodată un gând negativ sau, mai bine zis, un gând referitor la ceea ce nu doriți să devină parte din viața voastră. Gândiți-vă doar la acele lucruri mai mari și mai bune pe care le doriți și perseverați în credința că le veți obține. Știu că acest lucru nu este ușor, însă antrenându-vă mintea și întărindu-vă credința că puterea se află în voi, nu în afara voastră, veți reuși să construiți viața pe care o doriți și să oferiți sănătate atât trupurilor voastre, cât și tuturor celor care sunt cu adevărat în căutarea ei. Sursa de motivație zilnică vă spune pe curând și fiți binecuvântați cu multă înțelepciune și energie pozitivă.